ziua, dragi prieteni, bine ați venit la o nouă ședință de condus. După ceva timp ne aflăm cu Veneția. Salutare, Veneția! Vă pupăm, habibi! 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 Și la ședința asta ce facem noi? Pregătim. Pregătim de examen. Foarte. Sau l-ai luat-o? Da, am luat-o cu 24. 24. Bun. Treaba e bună. Cum să nu? La această ședință, ne pregătim, uite, îi dăm așa frumos. Nu facem simulare, simulare o să facem mai încolo. Îi dai dreapta după trecere. Și mai repetăm manevre. Intersecții semiceratură. Schimbări de bandă. Opa, așa. Hai să reducem. Așa. Așa, ai grijă. Are grijă la schimbări de bandă, treceri de pietoni, atenția distributivă. La distanța asta nu te gândi să schimbi. Dacă el nu-ți dă, nu-ți face niciun semn, nu nimica. Am văzut. Asta e ideea. Vezi și tu, Rabdi de așteaptă, oameni. dar așteaptă și tu. Așteaptă și tu un pic, vezi, dacă primești un semn din partea lui ceva, nu te bagă cu japcă. Dar nu mă pun cu joc. Acum. Ăștia cu rablele. Vai, ce frumos e și ăsta. Cam vechi, dar e frumos. Frumos. Plac mașinile vechi. Papa! Bravo! Bravo, boss. A fost puțin. Uite-atulea. Te-ai uitat în ea? Când? Ieri. Când am oprit acum, hai să mă uit un pic în oglindă, că pe aici nu văd bine. Stați, mă, că stați bine. Ia uite. Tu înainte? Sensul giratoriu, te pregătești să virăm la stânga. Nu, ne te duci hau. Banda de lângă axa drumului, hai. Semnalizările au dușmănii. Urâte străzile astea. Distanță, frână, ține distanță, ca ea să poată să facă manevră de parcare, la laterală. Se întuiește chestia asta, dacă el are semnalizat pe dreapta,
clar că intenționează să facă o manevră, da? Da, dacă e pe avare vrea să stai, nu? Da, corect. Unii mai pun avarele ca să fac, depinde. Hai să-i dăm la dreapta aici. Cum era melodia aia? Am o țigancă cam locă. Da. Vrea mereu doar ai coco. Fă zicea? Fă! Fă zicea, nu? Da, fă zicea. Ia dai la stânga aici. Mai față pe acolo, așa. M-am pus bine. Da, te-ai scurcat bine. Era oprit. Era... Te-ai scurcat bine, că poți să te pui la masă. Băi, băi! Mă bate mama, tati, dreptate de viteză. Distanță păstrând ei. E mașină din sens opus, Veneția. Da, s-o dă jos de pe bordură, moșu. Circulă pe carosabil, măi, prin semnalizare în intersecții. Stăm în spatele lui, că n-avem cum să-l depășim și merge înainte. N-ai voie să depășești, vine mașina din față, trebuie să ai distanță laterală față de el, distanță de siguranță. Avei? N-avei. Dacă a apărut din nicăieri. Habibi! Aoleu, Păi a Doamne! apărut din nicăieri. A apărut din nicăieri, da, uite mă, era în fața ta. Uite ce mă depășește. Bun. Hai să ne pregătim să virăm la dreapta. Dar de ce radio putem să ascultăm așa încet și o muzică normală nu putem să ascultăm așa încet? Că tot aia e. Muzică normală, ce muzică normală? Nu ți-am cu uraganul? Nu neapărat. Altceva. Păi, asta e mașină veche, mă, n-are Bluetooth, n-are nimic, e sărăcie curat aici. Ah, Da. tot înainte. Înainte și stânga la pompier, la stânga la sens.
Axa drumului imaginară, ne oprim pe dreapta. A, da? Aici. Fac pe o laterală la golful ăsta, hai să te fac. Am vrut să fac o laterală. Faci pe o laterală. Hai. Haide. Du-te la celălalt golf. Dar de ce mă plimbați Mai așa? pe dreapta, așa. Ba nu, du-te la celălalt golf. Nu la golful ăsta, la celălalt. Ăsta, Golf 4. La Bine, asta? hai, du-mă la ăsta. Gri, hai. E bine. Alunecă mâinile. Ai emoții? Nu. Da, Ai emoții, ai emoții. nu am emoții. Serios că n-am. Și atât. Încă un pic. Oleu, Doamne, dar nu ies ăsta în gaz. Nu? Păi de ce că Ți-ai sunt? luat bine punctul de reper de acolo, din spate. Mai dau un pic în față. Așa, stânga maxim, deci. Da, da. Te-ai asigurat? Ai mutat portretul? Dar dacă eu mă uit din oglindă și din spate. Ai întoarce și portretul, hai. E bine să întorci. Bravo. Ai văzut? Altfel nu ieșeam, ca să știi. Dar din partea mea eram perfect. Acolo. Ți-ai luat bine punctul de reper, primul. Da? Da, de aia. Hai. Plângem ules să vezi colțul mașinii parcate. Dar de ce a fost bine? Ai dușmănie pe ea, mă. Ia pe mine. De la Și dreapta. semnalizările, și schimbătorul. Toți au treabă cu mine. Hei, văleu! Ce-am văzut? Oare mi-au și eu un din ăsta? Dreapta. M8 Competition. Uite mă, ce știam. Să nu știu, Doamne ferește. Și le are mă veniți. Talent. Cam, frate. Am amorțit aici. Dar mai scoate și tu din viteză, mai Nu dă mai drumul la scot. piciorul După aia geam. dacă prind și eu un pic de loc. Păi faci cârceală acolo, ea. Lasă. Au, de ce Range Rover? Ia de la stânga prima aici. Ok. La apropiere axei trebuie să fii tu cu mașina asta. Așa, poziționată corect. Să lași loc pe aici, să vină să te poată ocoli. Și noi întâi, că ai și așa ai dușmănie pe ea. Dar nu vedeți că îl pun alții. Uite, și-au avut loc să te ocolească. Hai, du-te și tu, că l-ai oprit din față. Ai distanțe de siguranță. Te-ai asigurat? Da. M-am asigurat dacă vă zic. Da, acum? Și acum. Faci la dreapta sau mergi înainte? Au astea dușmănie pe mine. Cu oglinda asta ce facem? Ai acasă? Vreți să o iau acasă? Nu mai am nevoie de aici. Te-ai asigurat acolo? Și aici? Vă place să-mi dați maxim. Ia dă-i la dreapta. Dar de acum nu mai ascult decât stânga-dreapta, sens giratoriu și atât.
flash. Lasă, nu da flash. Dacă vreau să-i dau flash. Lasă, tu ia și schimbă dreapta inferioară, lasă flash-urile, hau. Păi cum dacă eu vreau să dau și un flash? Măi, îmi mâncăm preză. Dar nu putem să dăm flash? Pe la stânga. Serios, putem să dăm flash? Nu da flash, pentru că e interzis să dai flash. Serios? Păi da. Ce zici, Lizlat? Nu știu că nu au zis nimic despre asta. Nu? Și că mai nou e interzis treaba cu flash-urile date aiurea și asta. Păi îl Bine, vedem mă aiurea. refer în localitate că, eu știu, na, îi dai un flash, îl lași pe el să treacă și na, asta e ok, e bine. Dar în afara localității, baza cu radarele și în alta, nu se mai dau flash-uri. Da? Mai vedeți? Da. Asta nu scrie în legislație, că dacă scria, știam. Uite. Hai, tu ia de volan acolo și du-te lângă axa drumului. Și lasă șmecheriile astea cu podul palmei semnalizăm dreapta cât e arde la examen. Bine. Da? Da. Te Dacă înveți vine mai greșit. ușor? Știu că îți vine mai ușor, dar la Da, înveți așa așa e. și la examen ce faci? Așa e. Tot înainte. Ei. Te înveți așa pentru că ți-e mai ușor și dai Da. podul palmei la examen că ți-e mai ușor. Păi da? Mergem înainte. Păstrăm distanța. Ok. Și continuăm deplasarea. Folosim corect partea carosabilă, noi cu școala. Deci pe la care a ieșit un pic mai în față, semnalizezi. Ăsta cu după vezi, semnalizezi stânga. Și dacă ai mașină la laterala ta și asta nu iei de volan. Știu pe aici. Și reduci un picuț, dreapta încă e frumos. Dacă te lasă cineva, Nu mă lasă. nu te lasă? Nu, da. Rămâi la Uite, doar așa, atât. Bun, și tot. Dar folosim corect partea carosabilă de acum. Te-ai asigurat? Așa trebuia să întreb dacă eram la examen, nu? Hai, Dacă el îmi face semn să trec. da? Trebuia să întreb examinatorul. Trebuie examinatorul. Da. Da. Îți face semn asta. E cel mai bine, ca să nu Da. ai probleme. După aia îmi bagă, de ce nu mai Da. Mai bine orice Da. chestie care e oglinda, ai grijă la oglindă. Aoleu, Doamne, nu te lași tu până nu ai acasă oglinda aia. Noi. Eu leșinat piciorul. O leșinat. O Cum adică leșinat. ți-o leșinat piciorul? O devorțat de mine. Ce audia frumos. Ia 5 ăla, nu pot să cred. Da, e 5. Ce bine arată. Hai, da, continuă acum, uite că ai banda liberă. A, da? Și Da, continui pe totuși. bandă și ai verde intermitent. Și du-te la dreapta. Reduci. Frânezi, te asiguri. Virează cineva? Nu. E sigură? Dar de ce nu au semnalizat? Ba da, o semnalizat. Nu l-am Ba văzut. da, o semnalizat. Ăsta îl vezi? Asta l-am văzut. Păi, Și ăsta semnalizează în mijloc. mai, uite-te bine la fiecare în parte. Uite și pe ăsta. Păi. Așa. Gata. Nu mai luăm flori acum că nu mai avem. Flori nu mai luăm, că nu mai avem. Le-am luat de tura trecută. Ai vrut să le iei?
2 săptămâni am terminat orele de condus. După 2 săptămâni și ceva am avut sala. Și după sala, acum, la fel, 3 săptămâni am mai așteptat și am orașul. Cam așa trebuie. Te mișca bine. Da, a fost și noroc și am prins bine. Aveam acolo de ales acum în noiembrie, pe 28. Aoleu, nu trebuia să spun asta. Alea cum e de dreapta. Așa. Nu trebuia să spun că nu e bine să știe lumea toată. Așa, mai era în decembrie, nu mai știu pe cât, și în ianuarie. Și am ales-o pe asta, cel mai apropiat. Uite și tu drumul la Ambrioșcel. Era fricoleac. Uite cum merge cu portbagajul deschis. Bravo! Vamos. Dar ce are în el? Are masă, nu știu ceva. Oh, baje, am prins și roșu. N-are nimic, mai stăm un pic. Stăm că mie îmi place să stau, nu? La masă. Pe scaun. Mi-a leșinat picior. Iar o leșinat? Dic, ne soare. Azi nu-i soare. E pe 1 și asta. Valeu! Nu pe multe că faci copywriting. Dar abia se audă. Abia se aude. Păi da, de-abia se aude, păi da. Mașina asta mergi cu 20? Da. Dreapta și următoarea la stânga. Și milionul ăla mi-l dați? Nu? Ce-ți faci cu el, mă? Vreau și o ciocolată. Dubai? Dubai. Nu, că e scumpă. Scumpă o bucată. Cât e? Depinde, tu e gramaj. Că am mâncat. Am dat 20 ceva de lei pe bucată atât. Hai tot. Analizezi stânga. Te asigur. Și stânga după el. Treabă cu schimbătorul ce ai dușmanie pe el. El pe mine. Faci ce faci tu, uiți să semnalizezi. Păi, uite, deja te-ai intimidat, ești gata, accelerăm, hai. Păi are ceva cu mine schimb.
uită la desene. Cine? Aia. E fază pe TikTok mai veche. Pe care este? În capăt, la dreapta. Asta cu sens unic, așa. Uitam acum, bă, care dreapta, că eu interzis. Și următoarea, și uite, aici dreapta e, da. Turbo Drive. De ce faci asta? Ce-o văd? Văzut un obstacol, senzor. Meșcher? Senzorul ăsta. Vezi, în cazul de față ai obstacol pe banda întâi, te Da. duci direct pe banda a doua. Da. Las că nu e bună treabă. Hai mă, dar prea mult aleși în față, nu se dă. Dar ești te duci pe contrasens. Pregătești să oprești pe dreapta. E asigurat? Nu. Aoleu, Doamne! Aici, mai în față, unde? O oprim pe dreapta aici, semnalizăm. Mai în față. Așa. În drept, uite așa. Paralel cu bordura oprește aici. Scazi din viteză, asigur mașina. Una de mână. Semnalizare. Și motor. Cam atât pentru acest. Astea două au dușmanii cu mine. Eu cred că asta are dușmanii pe tine. Asta, da. Cam atât pentru ședința asta. Cam atât, nu? Vedem la următoare.